Bun găsit, dragii mei! Astăzi vom pregăti o rețetă a bunicii mele de plăcintă cu dovleac. Este o rețetă simplă, care se pregătește foarte ușor și cu ingrediente la îndemâna oricui. Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie și modul de preparare. Pentru aluat avem nevoie de următoarele ingrediente: 550 de grame de făină cu 10% proteină, 300 de ml de lapte călduț, 60 de ml de ulei vegetal, 2 ouă de mărime medie, 70 de grame de zahăr tos, 25 de grame de drojdie proaspătă sau 8 grame de drojdie uscată, 6 grame de sare, o linguriță de extract de vanilie și o linguriță de coajă rasă de lămâie. Pentru umplutură avem nevoie de următoarele ingrediente: 1,5 kg de dovleac plăcintar cântărit fără coajă, 250 de grame de zahăr tos și o linguriță de praf de scorțișoară. În plus mai avem nevoie de un ou pentru a unge plăcinta și opțional de zahăr pudră dacă doriți să presărați plăcinta cu zahăr. Pentru început vom pregăti umplutura ca să aibă timp să se răcească. După ce tăiem dovleacul pe jumătate, îl scobim cu o lingură de semințe. Fiecare jumătate de dovleac o vom tăia în bucăți potrivite de aproximativ 2 cm jumătate 3. Cu ajutorul unui cuțit sau a unui decojitor de legume, vom decoji fiecare bucată de dovleac. După ce decojim dovleacul, îl vom da prin răzătoarea cu găuri mari. Punem o tigaie încăpătoare la foc mic, în care vom adăuga dovleacul ras amestecat cu zahărul tos și praful de scorțișoară și îl călim aproximativ 15 minute, până când se va amuia puțin și va elimina din lichidul lăsat. După aproximativ 15 minute, dăm cratița de pe foc și punem dovlecelul la răcit. Între timp, vom pregăti aluatul pentru plăcintă. Vom cerne făina într-un castron încăpător, nu doar pentru impurități, ci și pentru a fi mai aerată. În felul acesta vom obține o plăcintă mult mai pufoasă. Următorul pas este să activăm drojdia. Punem într-un castronel 25 de grame de drojdie proaspătă sau 8 grame de drojdie uscată, adăugăm o linguriță de zahăr care are rolul să ajute la activarea drojdiei, adăugăm 2-3 linguri de lapte călduț și o lingură-două de făină și amestecăm până încorporăm toate ingredientele. După omogenizare, lăsăm 10 minute la odihnă pentru activarea drojdiei. După aproximativ 10 minute, drojdia este activă, așa trebuie să arate, să fie plină de bășicuțe. Facem o gropiță în grămăjoara de făină și adăugăm maiaua. Peste laptele călduț adăugăm zahărul rămas, coaja rasă de lămâie și o linguriță de extract de vanilie sau 2 pliculețe de zahăr vanilat. Amestecăm până la dizolvarea zahărului și îl adăugăm peste maia.
Adăugăm și ouăle după ce le vom bate puțin cu o furculiță. Sarea o vom pune pe margine ca să nu intre în contact direct cu drojdia, pentru că îi va încetini fermentarea. Amestecăm încet cu lingura, apoi cu mâna, până la încorporarea tuturor ingredientelor. După ce am amestecat toate ingredientele și am obținut un aluat lipicios, îl vom transfera pe masa de lucru unsă cu puțin ulei pentru a-l frământa mai bine. Adăugăm uleiul puțin câte puțin și continuăm să frământăm până când vom obține un aluat elastic și nelipicios, aproximativ 15 minute. După ce am obținut un aluat elastic și nelipicios, îl vom transfera într-un bol încăpător uns cu puțin ulei. Acoperim cu folie de plastic și lăsăm aluatul la dospit până își va tripla volumul, aproximativ o oră. După ce și-a triplat volumul, transferăm aluatul pe masa de lucru unsă cu puțin ulei și îl vom împărți în 5 părți egale. Din cele 5 bucăți de aluat vom forma 5 mingiuțe de aceeași mărime. După ce formăm mingiuțele, le acoperim cu folie de plastic și le lăsăm 10 minute la odihnă. După 10 minute, aluatul s-a relaxat și putem să lucrăm cu el mult mai ușor. Pudrăm masa de lucru cu puțină făină și întindem fiecare mingiuță cu ajutorul unui sucitor într-un dreptunghi de aproximativ 25 pe 35 cm. După ce am întins suficient, împărțim umplutura în 5 părți egale și punem pe fiecare foaie o parte din umplutură. Cu ajutorul unei spatule, întindem umplutura uniform pe toată suprafața foii. Mărginile le vom lăsa curate ca să putem să închidem plăcinta. Aducem mărginile de pe lățime spre interior și rulăm foaia pe lungime. Izolăm mărginile ca să nu iasă umplutura și așezăm ruloul pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. Formăm și celelalte plăcinte în același mod și le așezăm pe tavă, lăsând o distanță între ele de aproximativ 2 cm. Acoperim cu folie de plastic și lăsăm plăcințelele la dospit aproximativ 20 de minute. După ce au dospit suficient, batem un ou cu ajutorul unei furculițe și ungem plăcințelele cu el. După ce le-am uns cu ou, coacem plăcințelele la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 35-40 de minute sau până când trec testul scobitorii. Când s-au rumenit frumos, le scoatem din cuptor și le ungem imediat cu un sirop făcut din aproximativ 30 de ml de apă și o linguriță de zahăr.
Scoatem plăcințelele pe un grătar și după ce s-au răcit complet, le putem servi așa simple sau pudrate cu zahăr praf. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Încercați-o și dumneavoastră, cu siguranță o să vă placă. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine, vă doresc toate cele bune și vă aștept cu drag și la următoarele rețete. La revedere!